une jeune femme de 26-27 ans, apparemment fragile comme une enfant, qui ne sait rien faire, car Miyuki au début du livre ne sait rien faire, ni cuisiner, ni tenir une maison, la seule chose qu'elle sait faire, ça elle le fait magnifiquement bien, elle sait aimer. Et parce qu'elle sait aimer, elle a construit autour d'elle une bulle, une sorte de bulle à l'intérieur de laquelle elle est heureuse. Voilà les deux thèmes principaux de ce livre. Il y a plein de petites histoires qui s'entrecroisent, et c'était les deux choses qui m'importaient de raconter. Bună ziua! Am scris această carte, acest parcurs epic al personajului meu, care este o mică japoneză de 25-26 de ani, care pleacă într-o călătorie prin munți, în condiții climatice abominabile și parcurge 400 de kilometri pe jos. Atunci când am început să scriu cartea, nici nu mă gândeam că ea va ajunge la finalul călătoriei sale, va ajunge la capăt, pentru că erau foarte multe pericole pe parcurs în drumul ei, exista și pericolul să moară, dar nu numai că ea și-a terminat călătoria, în cele din urmă, după ce și-a adus la bună îndeplinire misiunea sa, și-a continuat periplul, deci călătoria ei a ajuns astăzi și la București. Miyuki trebuie că este foarte fericită, Miyuki este numele personajului din cartea mea, pentru că acum este în mijlocul prietenilor ei de la București și cred că vă va împărtăși mai multe lucruri din carte. Primul motiv pentru care am scris cartea mea a fost acela că am încercat să spun că iubirea este mai puternică decât moartea. La începutul cărții, Miyuki este o mică japoneză căsătorită, dar soțul ei moare încă din primul rând al cărții. Cu toate acestea, rămâne alături de ea pe tot parcursul călătoriei, nu ca o fantomă, ci ca un fel de ființă impalpabilă care îi dă sfaturi și cu care ea se consultă. Acest exemplu mi-a venit din familia mea, pentru că tatăl meu a murit, a trecut de partea cealaltă a oglinzii, așa cum îmi place mie să spun, iar mama mea a continuat să vorbească cu el, să-i ceară sfaturi. Adesea când aveam o problemă, mama îmi spunea, tatăl tău crede că, și iată ce ne spune el să facem, iar eu am găsit acest lucru drept magnific. Mi s-a părut nu o formă de negare, ci o formă de depășire a dispariției fizice a cuiva pe care l-a iubit și care te-a iubit și care rămâne alături de tine și îți însoțește viața. Asta voiam să spun prin exemplul lui Miyuki și tot prin exemplul ei am vrut să demonstrez cum o tânără de 25-26 de ani, fragilă ca un copil, care nu știe să facă nimic, ea nu știe să gătească, nu știe să țină o casă, singurul lucru pe care știe Miyuki să-l facă este acela de a iubi. Și-a creat în jurul ei un fel de bulă în care este foarte fericită. Deci iată cele două teme ale cărții mele și felul în care ele se împletesc prin micile povești pe care le veți descoperi în carte. Mulțumesc, Zivie Decoian, pentru acest prim cuvânt. Permiteți-mi să îi dau scurt cuvântul Mihai Dedeoglu, care, după ce ne va spune câteva cuvinte despre carte, o să înceapă un tir mic de întrebări. Minuscul timp, mulțumesc foarte mult, doamna Mănescu. Deci, ca să revin și eu puțin asupra acestei povești, s-a spus deja că veți descoperi un roman senzual și poetic. Eu aș mai spune că veți descoperi un roman surprinzător, dar și foarte uman, populat, cu personaje, unele, aș spune, chiar fantastice. Această fată tânără, Miyuki, care cunoaște lumea doar prin intermediul poveștilor soțului ei, este deci la începutul romanului, este soția unui pescar care pescuiește crapi foarte frumoși, cei mai frumoși crapi pe care îi păstrează într-un iaz, după care apoi trebuie să-i ducă în acest drum de 400 de kilometri până la curtea împăratului Japoniei, unde nu sunt mâncați, sunt păstrați în alte iazuri pentru frumusețea la problema este că la moartea soțului ei, ea trebuie să preia această muncă pentru a supraviețui, dar și pentru onoarea satului din care
din care vine. Sunt rare personajele de genul acesta, feminine, foarte tinere, cărora li se întâmplă asemenea aventuri, cum veți găsi în biroul pentru Rădini și Iazuri. Eu știu de la Lidia Delcoa că este un roman care, pentru a cărui scriere i-au trebuit 12 ani. Un personaj feminin care cred că s-a construit în timp și cred că prima mea curiozitate este referitoare strict la această Miyuki, despre care vorbește în continuare. Lidia Delcoa, atunci când vorbește despre biroul pentru Grădini și Iazuri, nu îl pomenește cu titlul sau în franceză, îl pomenește cu Miyuki, ca și cum ar avea așa un fel de poreclă a romanului. Deci, în continuare, acest personaj, pe lângă care a stat timp de 12 ani până când a reușit să-l pună pe hârtie, trăiește alături de el și eram curioasă cum l-a construit și prin ce aventuri l-a făcut să treacă. C'est très vrai que j'ai passé 12 ans à vivre avec cette petite japonaise. Elle n'a pas grandi, elle est restée au même âge tout le temps. Et je l'ai considérée comme si elle faisait partie de la famille, comme si elle habitait dans la maison. Mon bureau est sous les toits tout en haut de la maison et le soir quand je descendais, j'ai trois garçons, 3 fils, et ils étaient là, ils me demandaient comment va Miyuki aujourd'hui. Pour eux aussi, elle était devenue quelqu'un qui faisait partie de la maison. Pendant ces 12 ans, il m'est arrivé plus que d'habitude de manger des sushis et des sashimi pour savoir le goût que ça aurait si j'étais Miyuki. J'aurais bien aimé être Miyuki, pas pour le plaisir d'une transgression, passer du sexe d'homme à celui de femme, mais pour être dans le cerveau d'une fille aussi volontaire, aussi courageuse. Vous savez, elle transporte les cartes, elle est à pied, son voyage elle le fait à pied. Elle transporte les cartes au bout de 2 perches de bambou, une sur chaque épaule, et au bout des perches, il y a des espèces de nasses, de paniers imprégnés de terre glaise pour que l'eau reste. C'est très lourd. Et le bambou, les perches sont en bambou. Le bambou, c'est très beau, c'est brillant, mais il y a des nœuds, vous savez, de temps en temps sur la perche. Vous imaginez le nœud sur l'épaule nue qui frotte comme ça. À chaque fois qu'il fait un pas en haut, la perche descend, le nœud arrache un peu de chair. C'est terrible. J'ai fait l'expérience pour voir pendant un quart d'heure. C'est intenable. Et je suis un vieux sanglier plutôt résistant. Elle, petite femme frêle et fragile, elle supporte ça. En plus, elle ne peut pas dormir. Parce que si elle s'endort, eh ben, on risque de lui voler ses cartes. Et si elle perd ses cartes, c'est tout son village qui va être puni, qui ne rapportera pas l'argent nécessaire. Donc cette petite Miyuki, pour moi, elle est plus qu'un personnage de roman, elle est une héroïne au sens propre du mot. Il y a quelque chose d'héroïque chez elle. Et c'est vrai que de tous les personnages féminins que j'ai pu raconter dans mes livres, Miyuki, elle a une place à part. Je suis sûr qu'elle existe quelque part en vrai, Miyuki. Et je me dis que le jour où je retournerai au Japon, peut-être je la rencontrerai au détour d'une rue, ou dans le Shinkansen, le train à grande vitesse. Je la reconnaîtrai à son regard fendu, et puis à la volonté qu'il y a dans ses yeux. Je suis un peu amoureux de mon personnage, et c'est comme ça, je crois, qu'on peut écrire un livre, c'est si on aime le personnage qu'on s'est choisi. Este foarte adevărat că am petrecut 12 ani împreună cu mica japoneză, cu Miyuki, care respiră din fiecare pagină a cărții mele. Ea a trăit cu mine ca și cum ar fi făcut parte din familia mea, a trăit în aceeași casă cu mine,
Eu am un birou sus în casă, sub acoperiș și seara când cobor din biroul meu, când coboram în timpul celor 12 ani, băieții mei, am 3 băieți, mă întrebau de fiecare dată ce face Miyuki, ce a mai făcut Miyuki astăzi. Deci pentru ei era cineva real, cineva care trăia în aceeași casă cu noi. E adevărat și că în timpul celor 12 ani am vorbit mai mult ca de obicei de sushi și sashimi, pentru că am vrut să știu care este gustul pe care îl are Miyuki, ce simte ea când mănâncă pește, aș fi vrut să fiu ea și asta nu pentru a trece de la condiția mea de bărbat la condiția de femeie, ci cumva pentru a mă afla în mintea acestei fete hotărâte și foarte curajoase. Gândiți-vă puțin ce ar fi însemnat pentru personajul meu să poarte pe umeri o cobiliță din bambus cu doi saci foarte mari cu apă în care transporta crapii pentru 400 de kilometri. Ea era desculță, era o fată fragilă, apa aceea din coșurile de bambus era foarte grea, cu crapii înăuntru. Deci ceva foarte dur. Bambusul acela este ușor, dar are noduri. Imaginați-vă ce înseamnă să mergi 400 de kilometri pe jos desculți cu 2 coșuri mari de bambus în spate și să-ți intre acele noduri în carne la fiecare pas, în umerii goi. Eu am încercat să fac acest exercițiu timp de 15 minute ca să văd ce ar însemna asta. A fost îngrozitor, pentru că bambusul pur și simplu îți smulge carnea de pe umeri și eu, spune Didier Decoan, sunt un mistreț bătrân, pe când Miyuki era doar o fată tânără și fragilă. În același timp, ea nu poate să doarmă, pentru că este frică să nu-i fure cineva crapii. Asta ar însemna o mare dezonoare pentru satul ei, care ar fi pedepsit, dar în același timp ar însemna și lipsa banilor necesari traiului. Deci, mica Miyuki este un personaj eroic la propriu. Ea este nu numai eroina cărții mele, este și eroică în sine și dintre toate personajele